Te rog, Ioan. Slăvită fie Domnul. Glorificați al Signore. E un timp al binecuvântării È un tempo alla benedizione pentru Biserica lui Dumnezeu per la Chiesa di Dio, în aspectul lucrării sale măreațe. nel suo aspetto della sua opera grande. Fratele păstor vorbea mai înainte despre Pavel. Fratello pastore parlava prima del pastore Paolo. Aș dori și eu să arăt în relief lucrarea lui Dumnezeu în această zi. Voglio far vedere la parola di Dio in questo giorno, Prin cartea Ezechiel, nel libro Ezechiele, cum Dumnezeu caută un om. come il Signore cerca un uomo. În Ezechiel 22:30 spune, caut un om, Ezechiele 22 con 30 dice cerco un uomo, dar nu găsesc. però non trovo. Iată că în această dimineață aici s-a găsit un om, Ecco che questa mattina in questo luogo si è trovato un uomo în această cetate cu numele de Osman, dacă nu greșesc, de Osmanovici Tarzan. in questa comunità, in questo paese, col nome di Osman Matan. Pentru că în Vechiul Testament Perché nel Vecchio Antico Testamento Dumnezeu a găsit oameni. il Signore ha trovato sempre la gente. În Geneza, capitolul 12, versetul 1, In Geneza 12, Genesi capitolo 12 il Signore îl găsește pe Avram, trova Abramo, un om al credinței, un uomo per la fede, un om care ascultă de Dumnezeu, un uomo che ascolta del un Signore, om care merge după Dumnezeu, un uomo che cammina un per om care împlinește cuvântul lui Dumnezeu. che compie la parola di Dio. În Exod, capitolul 3, versetul 10, Esodo capitolo 3 verso 10 este vorba despre un împărat numit Faraon. si parla di un re che si chiama Faraone. Omul acesta ținea subjugat poporul lui Dumnezeu. Quest'uomo teneva sotto la sua mano il popolo di Dio. Apoi Dumnezeu cheamă un tânăr numit Moise, E poi il Signore chiama un giovane che si chiama Mosè, care va deveni un lider al poporului Israel. lui diventa un leader del popolo di Israele. Îmi doresc în această cetate Desidero che in questa comunità, in questa città, Tarzan să fie un lider destoinic pentru lucrarea lui Dumnezeu. Tarzan di essere un leader grande per la parola di Dio. Apoi Dumnezeu vorbește în altă parte, în Judecători, capitolul 4, Poi, sau 6 cu 14, poi il Signore parla in Giudici, capitolo 4, 16, s-a uitat înspre el și a spus astfel: guardava verso di lui e ha detto così: du-te cu puterea pe care o ai. vai con la potenza che hai. De multe ori suntem slabi, Tante volte siamo deboli, de multe ori suntem înfrânți tante volte siamo vinti. și apoi trebuie să ne recunoaștem oboseala, să ne recunoaștem înfrângerea E poi dobbiamo riconoscere la nostra stanchezza, il nostro, diciamo, debolezza. că apoi Dumnezeu este acel ce ne întărește și ne dă putere să mergem mai departe. E poi il Signore è colui che ci dà la forza e ci può fare andare avanti. Un alt exemplu din Vechiul Testament ne vorbește despre Isaia. Un altro esempio nel Testamento ci parla di Isaia. Nu era oricine. Non era qualunque. Dumnezeu ne vorbește de oameni viteși. Dio parla di uomini vittoriosi. Apoi ne vorbește despre oameni credincioși. Ci parla di gente credente. Și acum se reprezintă și îl reprezintă pe acest Isaia ca și proroc. E poi rappresenta come Isaia, come profeta. El a auzit glasul Sentiva la voce și s-a împotrivit lui Dumnezeu. e se andava contro Dio. Apoi a zis în sinea sa cât despre ei de fiecare încerca să-i judece. Poi ha detto nella sua mente, dice, chi da loro, chi
ti può giudicare. Apoi el a spus un singur cuvânt și a zis astfel: iată-mă, trimite-mă. E lui ha detto una sola parola, eccomi e mandami. Noi, ca și biserică, trebuie să ne rugăm pentru Tarzan, Noi come Chiesa dobbiamo pregare per Tarzan, atât pentru el cât și soția, copiii, come per lui anche per la moglie e per i figli. să poată și la rândul lor să spună: iată-ne, trimite-ne. Anche lui può dire eccoci e mandaci. Continuă cuvântul lui Dumnezeu și spune că și tot în Vechiul Testament, pentru cetatea Ninive, Continua la parola di Dio, dice che sempre per la città di Ninive, Dumnezeu a căutat un om il Signore cercava un uomo și l-a găsit pe Iona. e ha trovato Giona. I-a spus: du-te în cetatea Ninive Vai nella città di Ninive și anunță acolo timp de 40 de zile că dacă nu se vor pocăi, voi nimici în cetate. e avvisa la gente di là che se non si convertono 40 giorni distruggerò la città. Oamenii aceia nu știau să deosebească stânga de bine, binele de rău. Quindi quella gente lì non sapeva distinguere la sinistra da destra, dal male al bene. Am spus aceste lucruri ca Tarzan să poată să înțeleagă, Ho detto queste parole perché Tarzan deve capire căci poate va veni și în viața lui momente și aspectul în care acest Iona s-a izolat și n-a mai lucrat pentru Dumnezeu. che magari vengono nella sua vita questi momenti che può, diciamo, fare diverso. Corabia în care el s-a urcat, erau evrei, erau oameni, In barca in quale lui si è salito c'erano della gente, acolo erau oameni cu frică de Dumnezeu c'era gente con la timore di Dio. și Dumnezeu a trimis pe mare un vânt năprastic puternic Il Signore ha mandato un vento, una fortuna forte sul mare. și poporul a întrebat: cine ești tu de fapt? Il popolo ha chiesto chi sei tu? Noi ca și oameni trebuie să fim deosebiți. Noi come uomini dobbiamo essere Ca și diversi. slujitori ai lui Dumnezeu Come servi di Dio trebuie să fim credincioși, dobbiamo essere fiduciosi, plini de râvnă pentru Dumnezeu, pieni di volontà per Dio, plini de credință așa cum era Elie, pieno di fede come era Elia, așa cum era Moise, un lider come era Mosè, un care leader slujea. che era devoto al Signore. Dar să știi, frate Tarzan, că vor veni și momente în viața ta când poate vei spune: Doamne, nu sunt vrednic. Ma sappi, fratello Tarzan, che anche nella tua vita avrai momenti che non sei degno. Exemplul vedem când ce se întâmplă cu Iona, pentru că este aruncat în mare. Vediamo che con Giona succede che si butta nell'acqua, nel mare. Iar în aspectul acela, oamenii aceia s-au temut de Dumnezeu. Ma su quell'aspetto poi la gente ha avuto timore da Dio. Cetatea Ninive s-a pocăit împreună cu acel ce conducea cetatea La città di Ninive si è convertita și Dumnezeu a dus o mare biruință. e il Signore ha portato una grande gioia. Îmi doresc în această cetate, Desidero che in questa città, acei ce sunteți lideri, Dumnezeu să vă călăuzească prin puterea pe care o aveți, con loro che sono leader in questa città, di essere pieni di potenza di Dio, dar și voi la rândul vostru să trăiți după cuvântul lui Dumnezeu. ma anche voi secondo la parola di Dio dovete vivere nella parola di Dio. Fac o paranteză, așa cum sunteți aici 15 sau cât suntem aici, Facciamo una parentesi, come siete 15, quanto siete qua, când am intrat în biserică acolo unde slujesc astăzi, la Bocșa, quando sono entrato nella chiesa di Boccia, n-am vrut să intru pentru că mi-era teamă, mi-era frică, eram un tânăr. non volevo entrare perché avevo paura, timore, ero giovane. Poate și tu, Tarzan, te gândești și spui: sunt prea tânăr, nu sunt vrednic, nu pot. Anche te, Tarzan, dici, pensi che sei più giovane, non puoi, Dar te motivez în această dimineață și îți spun astfel: întreabă-L pe Dumnezeu. ma ti consiglio di chiedere al Signore. L-am întrebat pe Dumnezeu și Dumnezeu mi-a vorbit astfel: iată semnul. Ho chiesto al Signore, il Signore mi ha parlato in questo modo, ecco il segno. Semnul este acesta: mult tineret se va întoarce la mine. Il segno è che tanti giovani torneranno. Eram 15 persoane. Eravamo 15 persone nella Dar chiesa, erau oameni care erau cu putere, cu credință, oameni al lui Dumnezeu. ma c'era gente che erano con la potenza di Dio, con la fede nella potenza di Dio, nella casa di Dio. Ne-au sprijinit în rugăciune și Biserica Domnului a propășit și a ajuns la 200 de membri. Ci ha sostenuto nella preghiera, nella potenza di Dio
ora siamo 200. Așadar, nu te da bătut niciodată. Chiar dacă aici nu sunt, tu continuă să te rogi, căci prin rugăciune Dumnezeu va da biruință. Così ti prego di stare fermo nella parola di Dio, che il Signore ci dà la vittoria. Fratele amintea și spunea despre Timotei, un copil. Fratello diceva del Timoteo che è un bambino. Încerca să-l îndrume, să se dea el pildă. Gli spiegava di indrumarlo, di indirizzarlo, di esprimersi. Și înțelegem că Dumnezeu caută oameni. E capiamo che il Signore cerca la gente. Și dacă Dumnezeu caută oameni, cred din toată inima că Dumnezeu a găsit în această cetate un om potrivit pentru lucrarea sa. Penso che il Signore che cerca gli uomini ha già trovato in questa città una persona degna. Adică un om curat. Un uomo puro. E, în această dimineață, uitați-vă dumneavoastră, cred din toată inima și un exemplu pe care îl dau în această dimineață, prin această pildă. Questa mattina, guardate voi, io voglio dare un esempio, questa mattina in questo luogo. Un păstor predica Evanghelia din Matei 6:33. Un pastore predicava la parola da Matteo 6:63. Acolo spunea păstorul, căutați mai întâi împărăția cerurilor și neprihănirea lui Dumnezeu. E diceva al pastore di cercare prima il regno di Dio e tutte le cose che Și această femeie s-a uitat la el, care l-a ascultat cu atenție pentru că el era păstor. E questa donna guardava lui che era un pastore. L-a întrebat astfel, dar tu faci lucrul acesta? E gli ha chiesto questo, ma tu fai questa cosa? Tarzan, în momentul în care predici Evanghelia, în momentul în care ai devenit administratorul lui Dumnezeu, Tarzan, in quel momento che tu sei diventato per la parola di Dio, predichi la parola di Dio, ceea ce spui trebuie să trăiești. quella che dici deve vivere. Pentru că noi, spunea cuvântul Lui Dumnezeu și fratele amintea și zicea Pavel lui Timotei, dă-ne pe tine o pildă. E noi diciamo, il fratello ricordava che diceva a Paolo Timoteo, diceva tu devi essere un esempio per tutti. Cum aș putea să devin curat? Cum aș putea să fiu curat? Come posso essere puro? Cuvântul Lui Dumnezeu din Evanghelia după 17:17. La parola di Dio nel Vangelo di Giovanni 17 Gesù diceva În rugăciune, Tată, sfințește prin adevărul Tău. Padre, santifica per la tua verità. Adevărul este cuvântul Tău. La verità è la tua parola. În 1 Ioan, capitolul 1, versetul 7, acolo spune nou jos, și la părtășie sângele lui Iisus Hristos ne curățește de orice păcat. In 1 Giovanni dice che il Signore ci purifica da ogni peccato. Iată cum putem să devenim curați prin cuvântul lui Dumnezeu care schimbă inima. Cuvântul lui Dumnezeu aduce transformare, aduce nădejde, aduce credință și putem să-L urmăm pe El. Ecco come il Signore può cambiare il cuore, ci siamo trasformati e possiamo essere nelle mani di Dio. Trebuie mai întâi să spunem nouă, ca și oameni, Dobbiamo chiedere a noi stessi, come uomini, să trăiesc pentru Împărăția lui Dumnezeu di vivere per il regno di Dio. și apoi spun altora ca și alții să vină în Împărăția lui Dumnezeu. E poi dobbiamo dire anche agli altri di venire nel regno di Dio. Cel de-al doilea aspect, Dumnezeu nu doar oameni curați și oameni smeriți caută Dumnezeu. Nello stesso momento il Signore non cerca solo gente, ma anche gente che si abbassa, che si umilia davanti a Dio. În Cartea Mica, capitolul 6, versetul 8, spune acolo, In Mica, capitolo 6, versetto 8, dice ți s-a arătat, omule, ce este bine che s-ha fatto vedere all'uomo quella che è buono și ce alta cere Domnul de la tine. e cosa chiede il Signore da te. Să faci dreptate, Di fare giustizia, să iubești mila di amare la pietà și să umbli smerit cu Dumnezeu. e di essere abbassato, di essere umile davanti a Dio. Asta vrea Dumnezeu a deveni slujitorii Lui, plini de credință, Questo vuole il Signore ai Suoi seguaci di diventare per fede, plini de autoritate, prende autorità, plini de curaj, coraggio, plini de îndrăzneală, prende coraggio, apoi devenind curați, diventano puri apoi smeriți e poi umili. și crede că Dumnezeu este acel ce cu siguranță ne va îmbrădăci să putem să însușim. E credo che il Signore ci fa vedere e vi dà coraggio di poter guidare e essere suoi servi. De aceea, cartea Ezechiel, capitolul 22, versetul 30, Per questo Ezechiele, capitolo 22-30, spune că El caută un om. lui cerca un uomo
Și astăzi, când oamenii trebuie spus în slujbă, e oggi quando gli uomini devono essere messi nella opera di Dio, ei vor spune, nu sunt vrednic, non sono degno, nu sunt bun, non sono buono, nu sunt sfărit, non sono umile, nu sunt curat. non sono puro. De aceea Domnul caută oameni și în această dimineață Per questo il Signore cerca questa mattina uomini, a găsit aici un om potrivit, ha trovato una persona giusta, numele Tarzan. il nome Tarzan, che è fratello. Fratelul său, da, e fratele Tarzan. Ah, Da. Dumnezeu să-l binecuvinteze și să-l împredicească, să-l îndone credincios lui Dumnezeu. În cartea Geneza, nel libro Genesi, citim că gândul lui Dumnezeu a fost il pensiero di Dio era acesta. questo, Să facem om după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. di fare l'uomo alla somiglianza e alla similitudine di Dio. Omul trebuia să fie unealta lui Dumnezeu. L'uomo doveva essere uno strumento nelle mani di Dio. În mâna lui Dumnezeu, în care să poată să îl reprezinte ca și chip al lui Dumnezeu. Nelle mani di Dio per presentare la faccia di Dio, Îmi aduc il aminte, progetto di Dio. Mi ricordo, eram copil mic la școală ero un bambino alla scuola și chiar până la 18-19 ani, până înainte să plec în armată, e prima di andare in militare, 19 anni che avevo, erau momente în care pe uzinele noastre, pe școlile noastre, erano momenti che erano sulle fabbriche, erau chipul acelui ce conducea țara. Numele lui era Ceaușescu. era la faccia di quella che guidava il paese. Era conducător. Era lui che guidava il paese. Omul trebuie să reprezinte pe Dumnezeu și în inima lui să fie Dumnezeu. L'uomo deve rappresentare Dio, nel suo cuore deve essere Dio. De aceea în cartea de Deuteronom spune Dumnezeu astfel. Per questo nel libro di Deuteronomo dice che Iată, îți spun în fața astăzi, ecco ti metto davanti viața și moartea, la vita e la morte, binele și rău. bene e male. Și totuși Dumnezeu zice, Il Signore dice alege viața ca să trăiești. scegli la vita per vivere. Dar totuși omul nu ascultă de Dumnezeu. Signore, l'uomo non ascolta. De ce? Pentru că Dumnezeu l-a lăsat liber arbitrul să aleagă. Perché il Signore l'ha lasciato libero per scegliere. De aceea credem în această dimineață că și Dumnezeu a dorit ca chipul său să nu-l pună oamenii să fie arătat și să-l poarte în inimă. Per questo questa mattina crediamo che la faccia di Dio non deve essere messa, però deve essere portata nel cuore. În dimineața aceasta Tarzan este doar despre tine și casa ta, așa cum zicea Iosua. Questa mattina fratello Tarzan è solo di te e la tua famiglia. Iosua zicea așa astfel despre popor, că despre voi. Despre voi, zicea Iosua. Iosua diceva per il popolo. Alegeți cărui Dumnezeu vreți să slujiți. Scegliete a chi e quale Signore volete. Că despre mine și casa mea invece io per la mia casa vom sluji voglio lui Dumnezeu. essere fedele a Dio. Observați dumneavoastră, omul acesta a fost pregătit. Osservate voi, questo uomo era preparato. A încercat să arate poporului că el este credincios, este ascultător și supus lui Dumnezeu. Ha voluto far vedere al popolo che lui era fedele a Dio e seguiva il Signore. De aceea, în vremurile acestea, Per questo in questi tempi vor fi vremuri grele, Tarzan. ci saranno più tempi difficili. Greu și pentru noi slujitori. Difficili anche per noi uomini di Dio. Pentru că Pavel vorbește romanilor Perché Paolo parla ai Romani că oamenii și-au schimbat întrebuințarea, adică a fost și ceea ce a fost va mai fi. che uomini sono cambiati diciamo, la vita, diciamo, la loro vita. Vom vedea bărbat cu bărbat și femeie cu femeie. Che vivono uomo con uomo, donna con donna. Dar noi trebuie să rămânem credincioși lui Dumnezeu. Ma noi dobbiamo essere fedeli a Lui. Să ne rugăm lui Dumnezeu, Pregare al Signore, să ducem mai departe ștafeta pe care Dumnezeu ne-a dăruit-o, di portare avanti la parola di Dio. pentru că Iisus Hristos spunea, Che Gesù Cristo diceva, ceea ce am început eu, voi veți continua.
che quella che Gesù Cristo ha iniziato noi dobbiamo continuare. Veți face lucrări mai mari decât am făcut eu. Farete cose più grandi di me. De aceea, în această dimineață, Per questa, in questa mattina, nădăjduiesc că Dumnezeu este acel ce te va sprijini. credo che il Signore sarà colui che ti terrà nelle sue mani. Prin puterea Duhului Sfânt, Per la potenza dello Spirito prin Santo, cunoștința cuvântului Său, per la conoscenza della parola, prin ungerea pe care Dumnezeu ți va dărui, pentru că primul frate vorbea despre ungere, barba lui Aron, psalmul care proclama, per l'olio che il Signore si parlava questa mattina tramite il fratello, che olio scenderà, che unge il capo, și tu ai nevoie de această autoritate a lui Dumnezeu. e tu hai bisogno di questa autorità di Dio. Înfățișează-te înaintea lui Dumnezeu ca și un om sfințit prin cuvântul Său, Fatti vedere davanti al Signore come un uomo santo davanti a un om temător de Dumnezeu. un uomo con timore di Dio, De ce? Pentru că avem un exemplu extraordinar în Scriptură. perché abbiamo un esempio straordinario nella scrittura. Spune că în Ierusalim era un om cu numele de Simeon. In Gerusalemme c'era un uomo che si chiamava Simeone. El ducea o viață sfântă, Lui portava una vita santa, cu frică și temere de Dumnezeu. con la paura e con timore di Dio. Și Duhul Sfânt era peste el. E lo Spirito Santo era su di lui. În momentul în care Duhul Sfânt este peste tine și te călăuzește, In quel momento, quando lo Spirito di Dio è su di te e ti guida, îți va descoperi ceea ce trebuie să faci. ti scopri tutto quello che devi fare. În orice moment să-L întrebi pe Tatăl din cer, Tată, ce trebuie să fac? In qualsiasi momento devi chiedere al Padre. De aceea Cosa cred, devo fare? că acest Corneliu Ma credo che questo Cornelio era temător, temeva Dio el și toată casa lui. e lui e la sua casa. De aceea Dumnezeu să binecuvinteze familia, pentru că era vorba despre familie. E questo chiedo che il Signore benedica la famiglia, che si parla della famiglia. Noi suntem biserica răscumpărată prin Domnul Iisus Hristos. Noi siamo una chiesa che il Signore ha guadagnato con noi. El este păstorul nostru. Lui è il nostro pastore. El este acel ce ne-a promis că nu ne va părăsi. Lui è colui che ha promesso che non ci lascerà mai. El este acel ce ne-a făgăduit și a zis că va fi cu noi până la sfârșitul viață. E lui è colui che ha promesso che sarà con noi fino alla fine della vita. De aceea, în această dimineață, Per questa mattina, în cartea Ieremia, capitolul 5, versetul 1, Geremia spune așa: dice così: cutreierați ulițile andate per tutte le strade și uitați-vă și întrebați e guardate e chiedetevi dacă este cineva cu inima bună, curată, se c'è qualcuno con il cuore buono, pulito, să înfăptuiască ce este drept, di fare le cose giuste davanti a Dio, să caute dacă sunt oameni care îl caută pe Dumnezeu di cercare gente che cerca il Signore și adevărul care este în inima lor. e la purità e la verità che è nel loro cuore. Cuvântul Domnului spune că toți s-au dedat la rele, nu este nimeni cu inima bună. E la parola di Dio dice che tutti sono andati nel fare del male, non c'era nessuno con il cuore buono. De aceea vremurile pe care le trăim sunt vremuri grele. Per questo che i tempi sono difficili. Nu grele în privința stării materiale. Non pesante nel materiale. Pentru că și trăim o vreme în care avem totul la buton. Che viviamo in un tempo che abbiamo tutto su un pulsante. O vreme în care cuvântul lui Dumnezeu sau oamenii Un tempo che la parola di Dio, gli uomini, nu mai vor să-L caute sau să-L slujească pe non Dumnezeu. vogliono più cercare il Signore e di servire il Signore. Chiar și noi, ca și creștini, Anche noi come cristiani, credenti, nu ne mai interesează de biserica Lui. non ci interessa più della sua Chiesa. Stăm nepăsători acasă, Stiamo a casa, dar dacă este pentru noi ma se c'è qualcosa per noi, să lucrăm 24 din 24. e se lavoriamo per noi, lavoriamo 24 su 24. Observați ce vremuri trăim? Vedete che tempi viviamo? Unde sunt oamenii? Dove sono la gente? Ca și Moise, Come Mosè, ca și Avram, come Abramo, ca și Iona, come Giona, ca și Daniel, come Daniele, ca și Ieremia profetul, come Geremia, profeta, din pricina cuvântului lui Dumnezeu, din pricina adevărului, dalla causa della parola, împăratul Pașur, il re Pashur lovindu-l, l-a trimis în temniță. l'ha colpito e l'ha mandato nel... Evanghelia de Matei, capitolul 5, versetul 11, arată acolo și spune că din pricina cuvântului lui Dumnezeu, Nel Vangelo? Evanghelia Vangelo di Matteo, spune că din pricina cuvântului său vom fi prigoniți. a causa della parola saremo perseguitati. O
Observați ce se întâmplă astăzi în Biserica lui Dumnezeu. Duhul Sfânt este oprit. Oamenii care prorocesc. Osservate quello che succede nella Chiesa di Dio, la profezia è fermata e coloro che profetizzano sono fermi. Acei oameni au de la Dumnezeu și sunt opriți. Quei uomini sono fermi da Dio e sono fermi. Și Pavel argumenta prin fratele și spunea în cartea Timotei, e Paolo nel libro di Timoteo diceva căci oamenii vor putea să suporte adevărul și vor da învățători după pofta inimii. Che la gente non potrà sopportare la parola perfetta, pura, e andranno dove li guiderà il loro cuore. Astăzi cred că e momentul și ar trebui să înțelegem că și noi ca și biserică oggi dobbiamo capire che come Chiesa dobbiamo capire. Observați ce se întâmplă în biserică. Osserviamo quello che succede nella Chiesa. Se folosește cuvântul păstor peste tot. Si usa la parola pastore dappertutto. Și se numesc e si chiama păstor senior, pastore signore, păstor asistent, pastore assistente, păstor de misiune, pastore di missione, păstor de tineret. pastore di giovani. Și eu vă întreb pe dumneavoastră, presbiteri, știți ce înseamnă? Io vi chiedo a voi, presbitero, sapete cosa significa? Bătrânul bisericii. L'anziano della Și Chiesa. acum tinerii la 20 de ani, 25 de ani deja sunt păstori, sunt presbiteri și Biblia spune altceva despre ei. E oggi come oggi giovani 20 anni, 25 anni si sentono presbiteri e dice che c'è qualcosa dentro di loro. Biblia spune La parola di Dio dice că dacă un om dorește ceva, să devină episcop, Dio dice che se l'uomo desidera di essere qualcuno, di essere qualcosa, e un lucru. un episcopo è una cosa buona. De aceea, Tarzan, tu vei deveni administratorul lui Dumnezeu. Per questa, fratello Tarzan, tu diventerai l'amministratore di Dio. Atunci când ești administratorul lui Dumnezeu, Allora quando sei amministratore di Dio, tu împreună cu păstorul trebuie să slujiți lui Dumnezeu. insieme con il pastore dovete servire il Signore. Credem că în această zi Crediamo che in questo giorno Dumnezeu își va pune mâinile peste ființa ta. il Signore ci metterà le sue mani sulla tua sulla tua umanità, diciamo, sulla tua vita. Te va călăuzi Ti guiderà în tot adevărul. in tutta la verità. Îți va da credință Ti dà la fede să poți să rămâi credincios lui Dumnezeu. poter essere credente al Signore. De aceea cred că cuvintele pe care eu le-am adresat în această dimineață, Per questo credo che le parole che io ho parlato questa mattina, prin aspectul Bibliei, cuvântul lui Dumnezeu, sull'aspetto della parola di Dio, pentru că Biblia ne vorbește și avertizează și încheie che la parola di Dio ci avverte e ci dice despre păstorii Vechiului Testament. dai pastori dell'Antico Testamento. Spune astfel, Ieremia 10:21. La parola di Dio c'è Eremia capitolo 10:21. 10-21. Păstorii s-au prostit. I pastori sono pazzi, N-au căutat pe Domnul non hanno cercato il Signore pentru ceea ce Domnul le cerea. per quella che il Signore chiedeva. Au părăsit turma, Hanno lasciato le pecore, le gregge, și toată turma s-a risipit. e tutta la gregge sono disperse. Tu rămâi credincios, Tu rimani rămâi ascultător. fiducioso. Tot ceea ce faci, întreabă pe păstor, pe Augustin. El e Tutto păstor quello che farai chiedi al pastore care Augustino, slujește aici în adunare con lui che è in questa chiesa, și toată responsabilitatea e tutta la responsabilità este a lui. Tu rămâi ascultător. è la sua. Tu rimani ascoltatore. Am fost diacon timp de 12 ani. Sono stato diacono Augustinul 12 cunoaște, anni. Augustinul cunoaște păstorul care l-am avut. Fratello Augustino mi conosce. Toate profețiile și tot ceea ce Domnul îmi vorbea, Tutte le profezie, tutto quello che il Signore mi parlava, căci Domnul vrea să mă pună în slujbă, să conduc biserica Lui, che il Signore mi voleva mettere nella sua opera per condurre la sua opera. n-am crezut nimic din ceea ce mi se spune. Non credevo niente di quello che mi Dar diceva. iată că am ajuns vremea ca astăzi să slujesc bisericii Ecco che è arrivato il tempo che oggi posso guidare și să pot vedea il servo di Dio e di poter vedere semne și minuni pe care Dumnezeu le face. i segni e i miracoli che il Signore può fare. Pentru că Biblia vorbește Che la parola di Dio
parla. Și spune astfel, iată semnele care vă vor însoți. La parola dice, ecco i segni che vi guiderà. Veți scoate dracii numele meu? Vedi fare uscire i demoni. Vă veți pune mâinile peste cei bolnavi și bolnavi se vor răsătoși. Și continuă prin aspectul în care noi suntem lucrători până cu Dumnezeu sau cu Hristos. E continua a dice che noi siamo, operiamo insieme a Cristo. Revin la păstori, încă două aspecte și închei. Vengo ai pastori. În Zaharia 11 cu 17 spune acolo, vai de păstorul de minic. Dice, guai ai pastori di Nona, buoni a Nona. Ce își părăsește oile, che lascia le pecore, se cadă sub sabie, che li lasciano cadere sotto la sau brațul celui rău. E sul braccio sotto un nemico. Nu părăsi turma niciodată. Non abbandonare le greci. Cartea Evrei descrie și spune să nu vă părăsiți adunarea cum au de obicei. Libro Ebrei dice non abbandonate la chiesa e le greci. Cred că în această dimineață vei fi un om. Credo che questa mattina sei un uomo primitor de oaspeți. Che ricevi ospiti. Nu gâlcevitor. Non parla tanto. Nu mânios. Non arrabbiati. Nu pentru un câștig murdar. Non per guadagnare una paga non ingiusta. Dar vei câștiga suflete pentru Hristos. Guadagnerai anime per Cristo. Doresc ca Dumnezeu din cer să te binecuvinteze. Desidero che il Signore dal cielo ti benedica. Dăruindu-ți curajul chiar și atunci când tu poate spui nu mai am nimic și nu mai pot să fac nimic. Dandoti il coraggio che quando tu dirai che non potrai più fare nulla, ma il Signore ti dà il coraggio. Pentru că și eu am spus atunci când Dumnezeu m-a trecut prin valea unei morți. Io ho detto quando sono passato nella valle dell'ombra della morte. Doamne, nu mai sunt vrednic să slujesc. Non sono degno a operare. Erau frați în biserică care puteau să slujească. C'erano i fratelli che potevano fare la volontà di Dio. Dar n-a vrut nimeni să slujească. Ma non voleva nessuno fare l'opera di Dio. Și atunci sunt aspectul peretelui, bolnav fiind, nu puteam să stau în picioare, să vă arăt. Stăteam așa pe perete, lipit, pentru că nu puteam să stau în picioare. Stavo così avvicinandomi a pareti che non potevo stare in piedi. Și predicam Evanghelia. E predicavo la parola. Dar în acest aspect Dumnezeu m-a binecuvântat. Ma questo aspetto mi va bene. Iată-mă astăzi, poate că trebuia să fiu un țărân al pământului. Eccomi, oggi sono qua, dovevo essere nella terra. Prin ascultarea mea. Perché non ho ascoltato Dio. Dar Dumnezeu a spus te voi ridica. Ma il Signore mi ha parlato, mi ha detto ti rialzerò. Și te voi trimite să mărturisesc că eu sunt Dumnezeu. E ti manderò a testimoniare che io sono il Signore. Să nu te temi niciodată. Non deve temere mai. Chiar și atunci când poate ești pe patul morții. Anche quando sei sul letto della morte. Pentru că am trecut acolo. Perché sono passato. Dar mi-am adus aminte de cuvântul lui Dumnezeu. Ma mi sono ricordato della parola di Dio. Psalmul 23. Salmo 23. Chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții. Anche se passo nella valle l'ombra della morte. Nu mă tem de niciun rău. Non temerò nessun male. Pentru că Dumnezeu este păstorul tău. Perché il Signore è il tuo pastore. De aceea, prin aspectul încercării și problemelor prin care vei trece. Perché nell'aspetto che noi passiamo. Fiind un om curat. Di essere un uomo puro. Un om smerit. Un uomo umile. Un om cinstit. Un uomo giusto. Un om plin de autoritatea lui Dumnezeu. Un uomo pieno di autorità della vita. Dumnezeu te va trece biruitor. Il Signore ti passerà e vincerà. Nu avem timp să mărturisim ce a făcut Dumnezeu cu ființa mea. Non ho tempo di testimoniare quello che il Signore ha fatto nella mia vita. Dar vreau să spun doar o mărturisire. Non voglio dire una sola testimonianza. În care mi-am adunat toată familia pentru că Mihaela trăia, sorella mea trăia, sora mea trăia. Ci siamo riuniti tutti nella famiglia, mia sorella viveva. Frații mei au fost plecați în Germania, în Italia. I fratelli sono andati in Germania, in Italia. Dar Duhul Sfânt îmi vorbea și îmi spunea astfel. Ma lo Spirito di Dio mi parlava e mi diceva così. Pregătește-te pentru că încercarea este gata să intre în casa ta. Preparati perché una prova deve entrare nella tua casa. Dar ascultă, este vorba despre una din odrasele tale. Dar ascolta, perché si parla di una della tua famiglia amata. Nu știam care este pentru că aveam 4 băieți atunci și o fată. Non sapevo chi era perché avevo 4 figli maschi e una femmina. Și în aspectul încercării, nell'aspetto di aspettare, când mașina a venit și a lovit-o și a băgat-o sub roți,
Quando la macchina è passato e ha picchiato e l'ha messo sotto le ruote, după bucuria pe care Dumnezeu ne-a dăruit-o la părtășie cu frații, văzându-ne de atâta vreme, dopo che è finita la chiesa, quando eravamo lì gioiosi nella chiesa, a venit și încercarea. è venuta anche la prova. Și atunci mi-am adus aminte că și Duhul Sfânt mi-a vorbit. E poi mi sono ricordato che la parola di Dio, lo Spirito Santo mi ha parlato. A venit poliția, La polizia, pompierii, i vigili del fuoco, salvarea, l'ambulanza. dar în mintea mea era acest aspect. Nella mia mente era questo aspetto qua. Dumnezeu mi-a vorbit. Il Signore mi ha parlato. Am rămas tare, neclintit, Sono rimasto fermo, forte. chiar dacă polițaii, pompierii, toți care mă cunosc, pentru că lucrez la primăria orașului Bocșa, Ma anche se coloro mi conoscono, io sono stato fermo. au zis, tu ești? Sei te? M-am îndreptat înspre șofer și am spus astfel. Sono andato verso l'autista e ho detto così. Acel ce a lovit fetița cu mașina. Con lui che ha preso la mia figlia con la macchina. Mi-am adus aminte că și Duhul Sfânt mi-a vorbit și am spus așa. Mi sono ricordato che lo Spirito mi ha parlato e ho detto così. Mulțumește lui Dumnezeu că am fost eu și n-a fost altul. Ringrazio il Signore che sono stato io e che non era altro al posto. Asta înseamnă să fii exemplu. Questo significa di essere esempio. Asta înseamnă să arăți că ești fiu de Dumnezeu. Questo significa di essere figlio di Dio. Asta înseamnă să fii pildă. Questo è di essere un esempio. Bravo, foarte bine. Le ascultăm, le scoatem de la cap. Și Dumnezeu mi-a dat biruință. Il Signore mi ha dato. De aceea, niciodată să nu vă pierdeți nădejdea în Dumnezeu. Per questo vi chiedo di non perdervi la speranza. Duhul Sfânt îmi aduce aminte să mai spun încă o mărturisire. În momentul în care portare un'altra testimonianza. m-am întors la Dumnezeu, Nel momento in quale mi sono tornato a Dio, predicam Evanghelia predicavo la parola di și Dio. vocea mea s-a stins. La mia voce si spenta. Ducându-mă la medic, Andando dal medico, pentru că mi se întâmplase duminica, vinerea, când era serviciu și chiar și miercurea, nu mai aveam voce, mi è successo la domenica quando ero lì nel servizio, non rămânea mut. ero muto. M-am dus la medic, medicul a spus cancer pe corzile vocale. Sono andato dal medico, mi ha detto che c'è cancro sulle corde vocali. În aspectul acela am râs și am zis, eu nu cred. In quel momento ho iniziato a ridere e ho detto non credo. Am ajuns la medic Sono arrivato al medico, și medicii au spus altă soluție decât un buton în gât, le-a apăsat pe el și i vorbi. non c'è un'altra soluzione, di mettere un pulsante nella gola e schiacci quel pane. Și atunci am spus plin de tărie și de curaj. In quel momento ho detto pieno di forza, di coraggio. Eu sunt copilul lui Isus. Io sono figlio di Dio. Că el nu mă lasă Isus. A me non mi lascia mai il mio Signore. Dar Dumnezeu trebuia să mă treacă acolo în spital, că în spital acolo unde eu am intrat, Ma il Signore mi deve passare in quell'ospedale perché dove sono entrato, să vină păstori, pastori, prezbiteri, presbiteri, fii de diacon, fii de păstori, 10 inși în acel salon, mărturisindu-L pe Iisus Hristos și operația spunea că trebuie să fie undeva la 12 ore. testimoniare che l'intervento doveva essere più o meno 12 ore. În schimb, operația mea a fost doar 30 de minute. Invece il mio intervento era 30 minuti. Așadar, nu trebuie să vă temeți de nimic. Dumnezeu este în control. Così vi dico di non temere di nulla. Haideți să ridicăm în picioare, Siamoci in piedi. pentru că vrem și dorim în această dimineață, Vogliamo desiderare questa mattina, alături de frații minunați, frați păstori, insieme ai fratelli pastori, să putem duce la bun sfârșit lucrarea din această dimineață. poter portare a buon fine la Și invit aici pe Maria, dacă nu greșesc, și pe Tarzan, invito qua Maria, soț și soție, moglie e marito, în aspectul în care dorim să fie puși în slujba, sau să fie pus în slujba de diacon, in quei momenti che devono essere nell'opera di Dio, come și cred că este plăcut și frumos ca fratele păstor Augustino să conducă timp. e credo che è piacevole che il fratello pastore Agostino El e păstor. Amen. Alleluia, veramente gioia, alleluia come abbiamo sentito la parola di Dio, vogliamo essere ubbidienti alla parola di Dio. Alleluia, gloria a Dio, alleluia, ringrazio il Signore veramente, alleluia, che alleluia, il fratello Tarzan, alleluia, l'ho conosciuto 7 anni fa, alleluia. Gloria a Dio, vi posso dire che sia, alleluia, per un motivo, alleluia, un altro fratello che avevo portato nella casa sua, alleluia, siamo andati a evangelizzare, abbiamo conosciuto
questa cara famiglia, alleluia. E là così veramente quel desiderio che il Signore ci ha messo nel cuore, alleluia, di prenderci cura di queste famiglie. E gloria a Dio, abbiamo passato 7 anni, gloria a Dio, abbiamo pregato, alleluia, ho visto una crescita spirituale, abbiamo visto, alleluia, alti e bassi, alleluia, ma una gloria di Dio, alleluia. Quando, alleluia, lo Spirito Santo è entrato nella sua vita, lo Spirito Santo ha cominciato l'opera grande, l'opera meravigliosa, alleluia, come lo Spirito Santo ha cambiato. E questo è una gioia perché, alleluia, come parlò, alleluia, il servo di Dio tramite la sua parola, vogliamo essere ubbidienti alla parola, lo vogliamo ungere, gloria a Dio, diacono di quest'opera, per l'opera di Dio, che il Signore, alleluia, possa, alleluia, fare cose meravigliose, perché, alleluia, per andare a evangelizzare, alleluia, gloria a Dio, vediamo che nelle sue labbra parla sempre del Signore. Alleluia. Perché quando c'è lo Spirito Santo nella sua vita, il Signore continua sempre a parlare. Vogliamo pregare, alleluia, per questa famiglia, alleluia, perché sappiamo una grande cosa, alleluia, che il Signore farà cose grandi. Gloria a Dio. Per questa Tatăl nostru care ești în cer, vogliamo pregare, în aceste clipe și momente, privește spre Tarzan, Doamne, te rog să binecuvintezi. L-ai ales în această vreme, Doamne, să fie slujitorul Tău. Fă-l în vremea aceasta, Doamne, să fie smerit. Așa cum Tu l-ai cercetat și l-ai acceptat, l-ai ales, a ajuns momentul, Doamne, să devină administratorul Tău. Administratorul care se păstrează pentru împărăția Ta. Te rog să-L învrednicești în această dimineață, pentru vremea care stă în față, de a vesti Evanghelia Ta, de a fi plin de Duhul Sfânt, de a fi plin de autoritate, de a fi plin de nădejde. Te rog să-L învrednicești să vestească Evanghelia. Unge întotdeauna buzele și gura atunci când se va ridica numele Tău, atunci când va vesti Evanghelia, atunci când va face o lucrare în casa Ta. Însoțește-L, învrednicește-L, dăruiește-i putere, nădejde, credință, Doamne, să poată să rămână ascultător și primitor de cuvântul Tău. Te rog, fă în vremea aceasta, Doamne, să fie o binecuvântare pentru acei ce sunt mădulari în trupul Tău. Îți mulțumim în această dimineață, Doamne, Tu ești acel ce L-ai ales și dacă Tu L-ai ales, te rog, învrednicește-L. Acolo unde Îl vei trimite, Doamne, să spună întotdeauna da. Întotdeauna, Doamne, să n-aibă predici, necredința, să nu vină peste El. Acum te rog, lasă ca autoritatea Duhului Sfânt să fie peste ființa Lui. Autoritatea puterii Duhului Sfânt să-L împlace, să-L însoțească, să-L călăuzească, Doamne. O, ești acel ce cunoști. Cu siguranță vremea aceasta îl vei învrednici în numele Lui Iisus Hristos, Doamne. Să poată să misioneze, să poată să mărturisească, să poată să te laude. Te rog, binecuvântă-i și soția, Doamne, cu ascultare, cu supunere, cu smerenie, Doamne, în orice moment să fie alături de El, să fie o femeie înțeleaptă, să știe să-și zidească casa, Doamne. O, mai mult de atât, Doamne, să știe, să aprecieze, Doamne, să fie supusă și poate împreună cu El să zidească casa, să-și crească copiii, frică și fete de Tine, Doamne. În vremea aceasta, fă o familie binecuvântată, fă să fie exemplu în această cetate. De aceea, Doamne, dă-i sănătate, dă-i înțelepciune, Doamne, întotdeauna să nu cârtească și să nu murmure, Doamne, alături de soțul pe care l-a dat, alături de Tarzan, Doamne, să fie o binecuvântare pentru cei din jurul lor. În biserică unde ai așezat, Doamne, să facă lucrarea Ta și în toate să te binecuvinteze pe Tine. Doamne, îți mulțumim că în această dimineață e binecuvântat. Acum îi călințez în brațul Tău. Binecuvântă-le familia, binecuvântă odrastelor, binecuvântă neamul lor. Lasă-L, Doamne, ca și aceasta să fie exemplu, iar ei să se
întoarcă la tine. Amin. În aspectul acesta în care Dumnezeu ne-a binecuvântat, de astăzi, fratele Tarzan este diaconul adunării în loc, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Să știți că el trebuie să fie respectat, trebuie să iese diaconul. Am luat-o că Tarzan totuși. Deci fratele Tarzan de astăzi este diaconul adunării. Este administratorul lui Dumnezeu. Și împreună cu fratele păstor Augustino vor conduce Biserica lui Dumnezeu sau adunarea lui Dumnezeu. Cu siguranță noi trebuie să ne rugăm pentru el, să mijlocim înaintea lui Dumnezeu pentru casa lui. De aceea, cred că Dumnezeu l-a ales să fie o mărturie vie pentru popor. De aceea mulțumim tuturora care ați ales în această zi să fiți alături de ei, să fim împreună, de a lăuda și a binecuvânta pe Dumnezeu. Și acum dorim ca Dumnezeu pe mai departe să ne însoțească pe fiecare cu sănătate, cu dragoste, cu pace, cu bucurie. Și orice ce facem, să facem în numele Domnului Iisus Hristos. De aceea, în numele Domnului Iisus Hristos, vă binecuvântăm și dorim ca într-o zi să fim în Împărăția Lui. Amin. Amen. Se c'è qualcuno, alleluia, che vuole preghiera, si vuole avvicinare al Signore di più, alleluia, vogliamo pregare, non voglio invitare a venire davanti, non avere vergogna, alleluia, poi mettiamo ogni cosa nelle mani del Signore Gesù. Alleluia, se c'è qualcuno, alleluia, dice, alleluia, gloria a Gesù. Voglio venire avanti. Alleluia. Alleluia. Gloria Gesù. Alleluia. Noi, come dice la parola di Dio, vogliamo essere ubbidienti alla parola di Dio. Il Signore stamattina ci ha parlato alla sorella, gloria a Dio, e la sorella ubbidiente. Alleluia. Per la gloria di Dio. Cum ti chiami? Agata. Ne rugăm, haideți aici. Nu sunteți botezată? Sì, sì. Botezată? Ok. Ne rugăm. Pentru ce vreți să ne rugăm? Preghiera, pentru ce? Pentru ce aveți nevoie? Oddio. Aspetta, sono un attimino più calmo. Voglio sentire il Signore, voglio sentire